Salut, dragi prieteni, și bine v-am găsit la episodul cu numărul 50, pentru că așa ne stă bine și uite că în 50 de episoade am reușit să fim primii pe județul Mureș. Național mai avem vreo 273.000 de episoade să încep primii, dar nu contează pentru că ne raportăm la județul Mureș. Drept urmare, la numărul 50 am adus cea mai șmecheră campioană de maraton care se poate aduce, Mădălina, venită din Sighișoara, fugită prin Italia și n-a fugit niciodată de responsabilitate, jur. E adevărat? Da, sunt șmecher cu jmă mare. Cu jmă. Asta n-am mai auzit. Vreau să știu cine ești? Bună întrebare. Dacă mă raportez doar spre activitatea sportivă în care lumea vrea să mă cunoască, este foarte simplu. Eu cred că toți te știu ca sportiv. Hai să vedem cine e omul din spatele sportivei. Un om simplu, un om care e dornic de a cunoaște viața cu adevărat, cu bune și cu rele, dar cel mai bine ar fi pe parcurs să împărtășim împreună cu siguranță curiozitățile tale. Păi trebuie să am curiozități pentru că, uite, să le spunem oamenilor, chiar n-am povestit înainte. Știu că ai câștigat maratonul, știu că ești din Sighișoara și cam atât. Drept urmare, și eu o să aflu în seara asta despre tine la fel de multe cum aflăște cu spectatorii. Că este mult. Așa, și cei de acasă, bineînțeles. Sunt sigur că acest episod o să fie viralizat, cum îi zice, distribuit și lăicuit de toată lumea, pentru că în fața mea am un om fain. Și când am vorbit prima dată la telefon și te-am rugat și te-am invitat să vii, nu ai ezitat să zici nu și mi-ai zis o chestie care n-am uitat-o. Je m'appelle Copil tembel. Se știe. Da. Care cred că aceste cuvinte mă caracterizează. Je m'appelle Copil tembel sau sunt crazy. Sunt plină de energie, plină de viață, dintr-un oraș micuț, care frumos. are istorie. Sper să fiu și eu de la un om micuț, să scriu istorie. Păi, deja ai scris-o. Da, am scris-o, dar cu siguranță, dacă este afirmată și în următorii ani, cu siguranță e mult mai dulce, mult mai savurată, mult mai complexă. Sunt multe cuvinte care pot descrie ceea ce eu îmi doresc cu adevărat. Ce faci tu atunci când nu fugi? Nu știu. Sunt, cred că a 10-a zi de la terminarea competiției în care am spus că nu vreau să fac sport. Deci să fac orice altceva. Mă trezesc dimineața, involuntar mă duc să mănânc, să îmi reiau tabieturile și eu tot involuntar mă duc. Numai că la mine se vede. Și eu mănânc, uneori se întreabă lumea ce am buzunare pe lângă mine sau unde bag mâncare. Câte kilograme ai? Nu se întreabă asta? Nu te-am întrebat câți ani ai. Dar îmbrăcată sau dezbrăcat? Și cu telefonul încărcat vreau să știu și dacă hainele sunt ude sau nu, că asta e foarte important. Exact. Da, am 47 de kg. Tot avem la 6 ani. Oricât aș vrea, uneori zic că sunt dată negrea, de asta nu mă îngraș și nu se pune nimic. Dar mănânci? Normal, logic. În zilele în care nu se termină cu A. Lunea, marțea, vinerea, joia, miercurea, sâmbăta, duminica. Da, exact. În fiecare zi. Da. Luni, marți, miercuri, joi, vineri, sâmbătă, duminica. Tot așa în fiecare zi. Da. Trebuie să-mi iau și eu combustibil pentru a trăi. Trebuie să zic cu dublu Q, care se termină că alea sigur nu sunt, că atunci nu mănânc. Da. Ce faci într-o zi în care nu... Nu știu. Păi cum nu știi? De 10 zile nu știi ce ai făcut? Ba știu, doar că mă trezesc și îmi vine să mă duc la antrenament. Și mănânci? Bun, ai zis că involuntar mănânci. Da, involuntar mă duc, mănânc, să-mi reiau tabletul și vreau să ies la antrenament și zic, nu, mai pot să le nevesc. Și efectiv, chiar nu știu ce să fac cu timpul meu, cum să mă organizez sau ce să fac dacă eu nu trebuie să mă duc la antrenament. Obișnuită să mă duc la antrenament. Antrenamentul făcându-l unde? Unde faci? Acasă la Sighișoara sau dacă nu sunt la Sighișoara, unde se poate alerga, eu acolo sunt prezentă. Deci dacă ies de aici din studio și eu
găsesc o străduță, pot să alerg, mă învârt și pe 100 de metri. Important e să alerg. Corect. Eu n-am găsit străduța aia. O să te iau cu mine. Tu o să mă înveți. Te rog să nu faci lucrul ăsta. Să știi că și eu am făcut atletism. Pe cuvântul meu. O zi. Și m-am auzit că m-am pus să lasă fugă. Autobuz? Nu, pe bune, m-am dus o zi, m-am pus să lasă fugă acolo la Alba Iulia. Eu fiind de la Alba Iulia, trebuie să fug pe tartanul din prejurul terenului de fotbal. La sfârșitul antrenamentului am zis, vă pupă, Jean, la revedere, drumul. Uite, asta pot să spun și eu. Și mie îmi place să mănânc mâncarea, dar nu să o gătesc. Și... Da, recunosc că și mie îmi place să mănânc. De gătit când? Unde? Că nu apucăm. Da, și asta e, da. În fiecare zi ai antrenament. Ok, când ești aproape de competiție, cu siguranță... Tot timpul am antrenament. Adică viața mea e în jurul antrenamentului. Nu pot să zic că am o rutină, mă trezesc, mănânc, mă duc la antrenament. De câți ani e rutina asta? De 18 ani. Am împlinit majoratul. Bravo. Chiar anul acesta, pot spune. Da. De 18 ani? Când au venit primele rezultate notabile? Notabile. Inițial, am început cu gimnastica. Și după gimnastică, doamna antrenoare a văzut un super talent în mine. Nici eu nu pot să-mi imaginez cum a văzut talent în mine. La un moment dat mi-a spus că chiar ca să umplăm autobuzul, autocarul, să fii și tu la număr. Am zis, wow, ce încredere dacă spuneți acum după mulți ani aceste cuvinte. Deci trebuie cineva să fie și al 10-lea, al 15-lea, al 20-lea. Corect, lista e lungă. Exact, totul are un început. Și nu a fost așa spontan totul. Cam 2 ani de zile, ca să mă rezum direct la subiect, 2 ani de zile în care m-am dus la antrenament, am mai stat acasă, vara era vară, iarna era iarnă, până într-o zi am spus totuși, hai să vedem dacă pot să fac și eu serios ceva, văzând colegele mele că veneau cu diferite câștiguri. Și așa, ok, hai să încep și eu ceva mai serios. Am început prin disciplină să mă duc zilnic la antrenamente, să pun prioritar antrenamentele, să renunț la copilăria, să zicem, în sine, și focusul meu să devină un pic de pe o zi pe alta matur în ceea ce înseamnă o disciplină sportivă, sportul în sine. Și pe clasa 7-a, deci exact în 2 ani, m-am dus la Bacău. A început cursa, pocnetul, pac, mi-am văzut de cursă, a venit. Practic, sună foarte ușor. Wow, m-am dus, am alergat 15 turi, am terminat, am câștigat. Wow, de mâine vreau să fiu cea mai bună. Pac! Șmecherie. Șmecherie. Pac, într-un fân, ne s-a oprit ceasul și am câștigat. Dar după acea cursă, totul a luat amploare. De acolo am spus, da, vreau să merg pe calea aceasta și de atunci... Cursa fiind de câți metri? 3000 de metri în sală. 3000 de metri. Deci n-ai început cu maratonul. Nu, n-am început. Totul a început de jos. Practic am început cu probe, chiar și la Târgu Mureș. Veneam triatlon, pentatlon, unde includea viteză, garduri, săritura în lungime. Dar eram, recunosc, antitalent. Am fost 2 ani de zile în care eram codaș, adică nu cred... Eu și acum spun, nu am talent. Deci, efectiv, dacă cineva în perioada aia mă filma, nu știu unde se vedea talentul în mine. Deci nici... Am o cursă de 60 de metri de garduri, sar primul gard, îl sar de ok, sar al doilea, după aceea 3, bum, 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 și am terminat și eu după jumătate de oră după ele. Am altă cursă în care 2 ture de stadion, eu am alergat și m-am trezit și eu să fac finish. Și eu am mai alergat încă 30 de metri și mi-am româna. Și asta a fost la mine. Deci, în 30 de metri am avut o viteză încât când m-am oprit și aveam noi papucia cu cuie, m-am oprit, bum, și am căzut. Deci, adică am peripeții în care... Dar tu la 40 ceva de kg, nu cazi așa? Nici n-ar trebui normal să cad. Ar trebui să plutesc. Dar îți dai seama dacă eu cădeam, să nu folosim cacofonii, că suntem pe YouTube. Da. Doamne ferește! Doamne ferește, da. Cu tremur. Cum spun cei de la ora Doamne bate-amu. Da. Doamne bate-amu. Da. Vezi, de asta, de frica să nu rup mâinile, nu alerg. Să nu cumva, Doamne ferește, să se întâmple un accident. Mâinile. Doamne bate-amu. Da. De la 3000 de metri, care a fost următorul?
Tot acolo am alergat următoarea zi și 1500, unde am venit pe locul 3. Deci, în general, sunt cam 2 curse. Acolo am început, 1500 și 3000 de metri. După aceea urma 5 km, 10, semi, până la maraton. Am trecut și prin cross-country, cross-country însemnând trasee ca de off-road, cum ar veni să înțeleagă lumea, adică urci, cobor, dificultate. Da, exact. Dar pe jos, nu în mașină. Normal. Dar eu am propria mea mașină. Uneori prefer să las mașina în drum, în special în București, să lași mașina în drum, să zic ok, mai ales când îți clason tremur, fac febră musculară. Deci când intru în București, efectiv, nu fac la sală febră musculară, fac în București. 2 semafore și gata, febra mi-e activată. Îmi vine de multe ori să mă opresc în mijlocul drumului, să ies relaxată, zic mulțumesc, aici am fost eu în alergare. Da. Deci, cred că 80% din drumurile spre București aș lăsa mașina în drum și o să iau în alergare, că ajung mult mai repede unde am de ajuns. Deci asta cu siguranță. Dar cred că e mai fain. De fapt și în Sighișoara aș face la fel. Nu cred că am nevoie de o mașină, dacă îți dau seama că de în Sighișoara, dacă te apuci de fugit, trebuie să și te oprești repede. Să zic mai măriți în Sighișoara, că am nevoie de spațiu. S-a terminat. Păi, pentru campionul așa de mare, poate că ar trebui să facă ceva. Apropo de făcut, faci un sport care mediatizat. Nu poți să zici că așa. Nu este mediatizat. Bun, hai că au apărut ceva știri, dacă nu mă înșel. Am văzut că la ultimul concurs la care ai fost în Italia, Eurosport, dacă nu mă înșel, a transmis... Eurosport s-a transmis în toată lumea. Da, în toată lumea. Eurosport și ceea ce a făcut ca să fie mediatizat, ce am reușit eu să fac, a fost pentru simplu fapt, cum îmi spunea și ei, o româncă sau româncuța care a cucerit lumea. Bun. Și am pornit de la totul, în care eu, când m-am așteptat, ca și un exemplu să înțeleagă lumea ce a fost. Eu eram pe jos sau pe bicicletă și fetele care erau lângă mine la start erau un Ferrari sau Porsche, având susținerea în spate. Susținerea înseamnă sponsorii, bani, echipamente, mașină, vitaminizare, refacere, toate condițiile care necesită să devii un sportiv profesionist. Eu, neavând așa ceva... Ce sponsor ai avut tu? Practic niciunul oficial. Că am avut un magazin care, pot să-i dau numele, Sport Guru, care de câțiva ani intram în acel magazin și ok, vrei Adidas și ăștia, vrei hainele astea? Ok, ia-le, doar atât putem face pentru tine. Sport Guru vin și eu. Da, poate este nu. Și asta pentru mine a fost un plus. În rest, clubul la care sunt, care o indemnizație modestă. Clubul fiind? CSM Sighișoara. N-am vrut să plec de la acest club de ani de zile pentru simplu fapt când o să pun capul pe pernea, vreau să știu că îl pun și nimeni nu-mi bate la ușă și mi-aduce advertimentul sau primesc prin poștă dopaj. Și ca să ai aceste condiții, trebuie să ai oameni lângă tine cu o încredere deplină. Știm, acum a colat amploare acest subiect cu Simona Halep. Nu știe, cred că nimenea, ce înseamnă... Eu nu cred că Simona s-a dopat. Nici eu și susțin asta pentru că nu ar fi ajuns la performanțele acelea dacă ar fi umblat cu substanțe interzise până acolo. Deci noi suntem ca și cum niște obiecte care suntem testați, că în general, la fiecare concurs poți să vină să te caute acasă. Noi am avut o perioadă... Sunteți acasă? Nu, bine, la vedere. Nu, stați că nu e chiar așa. Eu am avut într-o perioadă în care nu conta nimeni din jurul meu decât eu trebuia să completez unde mă duc, ce fac, adică nu trebuia să dau la mama, la tata, la iubit, la nimenea, cum trebuia să scriu acolo. Trebuia o oră pe zi, o oră pe zi. Stai. Da, mai am avut timp și de iubit. Alergați împreună? Nouă de lei și-a schimbat viața, da. Acum da, o să mă mai susține, vine cu mine cu bicicleta, cu mașina, în alergare, cu ce poate. Trebuie să țină pasul cu mine. Băiete!
Doamne ajută. Nu o să vină la mine să mă ceară cu inel. La noi e ceva tradițional. Bine. Fuge după tine. Bună întrebare. Am avut la un moment dat chiar o chestie, chiar haioasă. Nu știu cum a fost faza și au fugit de mine. Și eu m-am oprit dintr-o dată și am spus, chiar de mine ți-ai găsit să alergi? Asta e chiar e bună. Când dita mai campioană. Da. Într-o chipnită, cu siguranță și-a dat seama și el s-a oprit, ok, da, chiar de tine nu puteam să alerg. Și la faza cu inelul, nu o să vină cu mine, o să zic că nu vrei să te măriți, vrei să alergi cu mine pentru tot restul vieții? Ceva mai nou, mai mult. Să revenim, după aceea revenim la iubit. Da. Bun, spuneam și... de viață, cum trebuia să scriu. O oră pe zi trebuie să fii la dispoziția lui. Dacă tu spui de la 5 la 6 dimineața, în general toți sportivii ne trecem dimineața, acea oră, pentru că știm că nu ne ducem dis de dimineață undeva. Adică te trezești cu noaptea ca ok, la 5 dimineața mă duc să beau cafea, să mă întâlnesc cu cineva. Nu, dar când o să ajungi la 80 de ani, o să vrei să vezi că vrei să mergi la 8 dimineața cu autobuzul, când tot orașul merge cu autobuzul și o să vrei și tu să mergi cu autobuzul atunci. Nu, o să încerci atunci să alerg. Eu am spus, o să vreau să fiu, o să fiu o băbăciune sexy și o să trăiesc până la 120 de ani. Doamne ferește! Doamne ferească, că zic unii că fac mișto. Ferească! Da. Și ora aceea și în rest trebuie să scrii tot planul. Tot de la 10 la 12 sunt la antrenament. În partea cealaltă... Și vine și te verifică pe bune? Stați puțin, da, se uită. Tu dacă ei vin, poți să vină din Germania, din de oriunde în lume, tu trebuie să fii în programul ăla. Dacă eu am scris că de la 10 la 12 sunt la stadion, la adresa cu tare și ei mă sună și nu sunt acolo, în decurs de o oră, dacă eu nu sunt prezentă să ne întâlnim, îmi dă un avertisment. La 3 avertismente ești găsit dopat. Și s-au întâmplat cazuri în care... nu stai un pic, ești găsit dopat că nu ești acolo unde... Da, e ca și cum te-ai sustras controlului doping. Da, nu știe multă lume. Sau sunt momente în care... Păi stai un pic, tu scrii că de la 10 la 11 ești la antrenament. Da. Trebuie să mergi cu mașina, să strică mașina pe drum. Da. Ipotetic, vorbim, se poate întâmpla. Aștept să vină mecanicul, să se repare. Nu știu ce, nu am mai ajuns la antrenament. Da. Iei penalizare, iei avertisment? Dacă în decurs de o oră nu fac să mă întâlnesc sau sunt în telefon cu ei și arăt că exact asta fac și pe video, nu? Cum? Pe video. Da, pe video. Și când aveam telefoanele astea de aici, acum dădeam video. Era mai bine, în ani în urmă erau alte lucruri. Știm că nu era tehnologia atât de avansată, nici medicamentația, nici testele, nici multe nu sunt atât de avansate. Uite, vă dau un exemplu. În 2007, când am făcut primele teste, mă duceam, semnam pe o foaie și așa. Acum s-au avansat încât se face pe o tabletă, eu îmi iau tableta și trebuie să scriu gramajul, câte iau, cum iau, ce iau. Uite, de exemplu, vin la tine, da? Și eu nu știu ce conține acest vin. Hai să vedem. Tenuta romana, soliditas toscana rosato. Ok, ca perfect. să fie treaba bună. bună. Nu știu ce conține, ce ai pus în fața struguri. mea. Aici avem... Bă, dacă știu secuii să facă ceva, fac cele mai bune mezeluri de la Benedek, de la Gheorgheni. Trandafire arată mișto. Bestial. Și tot pe masă avem prietenii de la Mirda, tot de la Ibănești, lactatele de Ibănești. Da. Ce spectacol și mie lasă gura cap. Hai să încercăm să savurăm. Da, te rog frumos, uite tot ce vrei. N-aveți niște sandvișuri la voi. Da, hai să începem. Și eu am încredere în tine. Dar mintea tot timpul să ai încredere în mine. Nu, n-am încredere în nimeni. Crede-mă. O dau direct așa, pentru că nu știu până să sincer, deci... Nu știu până când am venit la tine și mi-ai pus acest platou frumos. Păi bă, înseamnă că ție greu să mergi să mănânci undeva. Da. Ajung în cantonamente în care până mi-aduce mâncarea nu știu unde a fost gătită sau ce a fost gătită. Lumea ar putea să urmărească, nu-mi vine acum în minte, toată faza cu Rusia, ce s-a întâmplat cu dopajul. Cum s-au putut ascunde acele... Sau doparușii? Da, păi de asta acum sunt suspendat și nu mai pot să participe la concurs. Da. Foarte Au făcut la nivel înalt până la Putin. Dar și Putin dopat să liniști de jur. Eu dopat cu totul, că uite, și-a pus să prindă întreaga lume. Da. Nu toată lumea înțelege. Deci s-au făcut la nivel înalt. Și practic sunt luate medalii, sunt luate multe lucruri prin fapt că au apelat la alte substanțe, puse prin orice, prin mâncare, prin orice. Se pot pune substanțele în mâncare? Uite, nu știam. Erau înainte, acum câțiva ani,
prezervativ, era băgată urină, introdus și când era... Acum vine, uite așa lângă mine și stă cum stau eu lângă paharul ăsta să vadă când fac pipi sau dacă se ia la sânge, pot să pun așa. Da, așa, eu când mă duc și mă testează, uite așa vine lângă mine, se uită, fac... Să vedeți cum fac eu când fac pipi. Vă rog eu frumos să veniți la mine să vă arăt eu cum face domnul tăi pipi. Că nu, deci mi se pare absurd, sincer. Intimitate, nu e atât de, cum să zic, de ușoară viața de sportiv. Doar dacă intri în amănunt îți dai seama că... Deci să înțeleg că viața de sportiv e foarte frumos să veni din afară. Da! Perfect, normal că te uiți și la chitară. Și acum că ești așa vesel, ești dopată de întreb sau... Să știi că am pățit. Deci am fost și eu la petreceri, mă mai duc și eu la petreceri. Nu cred. Da. Doamne. Mai fugi la câte o petrecere așa. Da, și la petrecere, da, bineînțeles, m-am dus la petrecere, eu obișnuită cu energie, am fost întrebată, da, ce ai fumat? Nu, n-am fumat nimic, la care prietenul meu de lângă spune, nu, stai liniștit, așa ea, nu-i place să piardă, în orice face, vrea să arate că are energie, că e cu voie bună. Ce zodiești? Eu? Nu o să spun din prima. Am apărut un TikTok în care o faimoasă, mai faimoasă ca mine se pare. Nu există. O spunea că e în zonia Fluturaș. Și culmea e născută în aceea zi cu mine. Deci sunt în zodia Fluturaș. O fumat. Deci mi-a trebuit doar să miros acest zi și deja m-am dus. Sunt vărsător. Fluturaș, ți-am zis eu. Da. Ai un vibe foarte bun. Îmi place să rămân în viață, să zâmbești și... De fapt, nimeni nu se gândește să mă sune, ești bine? Bine, pa! Și să închidă. Ai zâmbit astăzi, bine, pa! Și dacă eu nu... Ce scrie acolo? Da, zâmbește și voi... Da. Da. Și nimeni nu se gândește și tot timpul îmi place să zâmbesc și să fiu veselă și să încerc ca buna mea dispoziție să nu depindă de cei din jur. Cât de mult a contat această bună dispoziție în cariera ta? Foarte mult. Foarte mult. Da. Bun, fugi 42 de kilometri, nu? La un maraton. Da. La ce hantă te gândești când fugi 42 de kilometri? Bună întrebare. Pe cuvântul meu. Te-a gândit de acum încolo la tine dacă... Andreea, care m-a tuns astăzi, Andreea Antal de la Gens Club, mulțumesc, uite, mi s-a făcut păr așa. Aș putea să mă gândesc. Tot felul de gânduri. Bine, în timpul îți găsești oameni care să vorbește din ce fugi? Nu. Da, unde sunt mai relaxată, da, pot să fac asta și îmi permit. Dar la nivelul la care sunt și la care particip în afară, nu pot face asta. Am un mindset încât dacă mă vezi înainte, eu în curs chiar par drăgată. Deci nu văd, sunt ca și calul drept înainte. Deci am un... Nu, asta chiar lăsând pe gluma la o parte. Ani de zile mi-a trebuit ca să alături de doctorul meu, Vasile Oșan, care tot timpul să-i mulțumesc. Mulțumim, domnul doctor. Da, au fost alături de mine și este printre... De fapt, nu, cred că cel mai cunoscut medic din România, mai ales pe partea sportivă, chiar și e medicul și la lotul de canotaj, care e top acum, și mulți alți sportivi, în care mentalul meu, focus, deci intru într-un boom, linie dreaptă, încât nu aud, nu văd și toată cursa repet, vorbesc cu mine, dar repet gânduri pozitive. Când sunt la curse mai relaxate, da, n-am treabă, vorbesc. Dar ce înseamnă cursă relaxată? Relaxată, în care concurența nu e atât de mare, adică nu e atât de mare. Adică unde știi tu la început că o să câștigi? Da. Sunt concursuri, recunosc. Da. Nu știu nivelul, poate... Și așa, stai, știu. Săracilor, mai participați și voi? Deci îi tratez pe toți și o să-i tratez în continuare. De sus. Nu, niciodată. Te cobori la nivelul lor? Și concursul, dacă mă pui să stau singură la start, eu tot am emoții. Deci, da, eu... S-a întâmplat să fugi vreodată singură? Nu. 42 de kilometri? Nu. Am curse în care are 5, 10, 20, 25, 30, adică partea acum, combin eu acum de alerg pe trail, sunt mai multe. De ce? Trail running. Mai nou așa se numește, alergarea montană. Oh my god, să vorbim și pe engleză.
trail running, să ne emancipăm. Da. Da, bine. Hai să ciocnim. Da, hai. Că așa e frumos. Doamne ajută. Doamne ajută. Minunat. Câți kilometri poți să alergi după această guriță de vin? 3. 3 kilometri? 3000. 3000 de metri? Kilometri. 3000 de... Nu sunt avion, dacă ar fi... Păi atunci ar trebui să facem reclamă la acest vin încât de mâine încolo cu siguranță trebuie să fie stocă epuizat dacă după o guriță poți să alergi atâția kilometri. 3000. Dacă mai mănânci și de la estetic și de la estetic, doamne, prietenii mei de la estetic dental clinic, de la cea mai mare clinică stomatologică din Târgu Mureș. Să mănânc pe aceea nu mai vorbim. Da, te rog frumos să mănânci că vorbesc eu. Da, liniștită, pune camera pe ea că vorbesc eu. Nu-i... Transmit. O să intrăm într-un moment de conectare. L-am simțit. Aceasta a fost metrizată de Eurosport, cum spuneam, s-a văzut în toată lumea. Practic, tu nu ești un ambasador sau ești un ambasador al întregii Românii, dar mai în special ești ambasadorul Sighișoarei. Da. Adică tu ai dus Sighișoara peste tot în lume. Cred că a fost cea mai accesată locație în acest weekend de foarte mulți oameni care au văzut și nu numai asta. Toată lumea vrea să afle de fapt de unde am venit. Cine este? Cine este? Ce fac? Adică totul despre mine și totul a început de la Sighișoara pentru că eu n-având sponsor, care vin iarăși la sponsor, în dreptul meu scria CSM Sighișoara. Ce înseamnă CSM Sighișoara? E vreo firmă? E vreun sponsor? Cine îi? Și doar dacă căutau vedea CSM Sighișoara e un club micuț care are un om mare. Da. Da. Și ai câștigat, s-a făcut, nu știu, a venit cineva la tine să zică, uite, bravo, s-a făcut o serbare cu ghilimele de rigoare, să vină cineva la tine să spună, uite, mulțumim pentru ceea ce ai făcut pentru noi, eu ca și primar, eu ca și... Când am ajuns acasă, da, am avut o surpriză din partea dânsului, am fi liniștit, am coborât din mașină, obișnuită ca de fiecare dată să nu fiu așteptată. Dau un exemplu, când am venit din America, totuși, acum exact o lună am câștigat în America o competiție. Chiar eram în aeroport cu Marius Copil, tenismenul, și făceam haz de necaz. Colega mea a fost colega. O consider colegă pentru că am petrecut mult timp și în America și la alte concursuri ce mai văzut din Elveția. A fost așteptată cu o mașină. Eu am fost așteptată de taxi. Deci... Păi, ea nu și-a permis taxi, eu pe partea asta. Da, și-a venit o mașină, da, un sponsor și-a așteptat-o cu o mașină foarte frumos, da, ce zic. Dar am fost așteptată de domnul primar, eu obișnuită m-am dat din mașină să mă duc. Da, unde ai ajuns cu mașina? La Sighișoara, deci după ce am ajuns de la București... Păi la Sighișoara unde? În fața primăriei te-ai oprit sau unde? Nu, în fața la bloc. La tine la bloc, a venit, m-a așteptat în fața la bloc și am zis, măi, ce face? Și face, am avut, prima dată, am avut un complot care se află în spatele tău. Și mă gândeam, aoleu. Și când mă uit pe era prietenul, doar nu mă cere acum. Doamne ferește! Este nu s-a obișnuită că lucrul de asta nici nu știu cum să reacționez, ce se întâmplă. Și în finală mulțumește și ulterior am așteptat să văd dacă vine și altcineva, dar nu. Da, am fost sunată la diverse emisiuni să mă duc să-mi expun povestea, să fiu cunoscută, dar, din păcate, performanțele mele nu sunt doar de acum și despre acum. Ani de zile au fost multe sacrificii care... N-au contat pentru... Da, și sunt cunoscută în întreaga lume de ani de zile. Adică eu sunt, de fapt, nu numai pe trail running, adică numai pe munte alerg și am ajuns la astfel. Eu am rezultate și pe stadion, ca să dau, și pe șosea, unde sunt în top... am fost în topul mondial și la europene și la mondiale, m-am menținut acolo, adică m-am bătut de la egal cu fetele din Kenya și Etiopia, care altceva, nu știu ce să facă decât să fugă. Să vin lângă ele. Am în 2015, de exemplu, că aici zic și eu, poate hai să mănânc, poate mai îmi crește și mie ceva. Noi de obicei avem în față aici un număr. Eu fac febere de rușine că bătul la mare. Bun, asta. Noi avem numărul de concurs și sub numărul concurs e chipul. Și în 2015 am pierdut o curs, adică am pierdut medalia de bronz
la 7.000 de secunde, ceea ce înseamnă atât. Și am zis, dacă aveam și eu ceva, dar n-am avut. Așa, Da, îmi pleacă la mine, mai îmi pleacă, mă rog când ascult România. Nu ne plac manelele. O să armeze un episod cu Geo aproape, că Doamne ferește, deci nici nu vreau să... Geo, urmează. Zici și știi bine ce o să facem. Revenim atunci. Așa. Da. Și am terminat și mă mențin în topul mondial și am diferite medalii la competițiile internaționale. Deci n-am ajuns, ok, am fost chiar un nimeni, da, n-am fost susținută de nimeni, dar n-am fost un nimeni ca să ajung Bun, aici. eu acum fac un apel. Da. Acum le spun oamenilor. Cred că avem nevoie de campioni. Pentru că, până la urmă, voi sunteți adevărații ambasadorii țării noastre. Nu ăia pe care îi avem și nu fac nimic. Și mai joacă și câte un gol și câte o chestie, mai pierd banii din sacou, mai așa. Și să stai degeaba în sport. Bun, acum, chestia e că noi trebuie să susținem și dacă vrem vizibilitate, trebuie să mergem la cei mai buni. Da. Înțelegi? Și eu mă bucur că în fața mea o am pe cea mai bună. Înțelegi? Pentru că așa suntem noi campioni mai modești, că cei mai buni se întâlnesc și stau de vorbă, înțelegi? Și povestesc. Ești omul care Sighișoara, județul Mureș și România, ai pus-o pe harta internațională și nu de acum. Da. Ești omul care promovezi, cu siguranță voluntar, dar poate și involuntar, tot ceea ce ține de țara asta. Pentru că tu duci România, tu ai steagul României pe tine. Da, eu în toate locurile unde am fost eu plecat în lumea asta, că eu de obicei m-am dus doar la dezastre, nu la lucruri frumoase, m-am dus cu steagul României după mine. Da. Pentru că sunt mândru că sunt român și sunt fer convins că și tu ești la fel de mândră. Asta fac cu drag și am făcut-o și o să fac în continuare. Pentru că tu oricând puteai să alegi să faci sportul ăsta din alt club, nu neapărat CSM Sighișoara, cum ai zis, sunt fer convins, sau poate ai avut ofertă chiar din alte țări. Da. Cu siguranță. Am zis eu că sunt medium, știu tot ce să fac. M-am simțit. E ca și cum ne-am vorbit, nu? Și chiar n-am vorbit. Da. Și de ce ai ales să rămâi la CSM Timișoara? Doar pentru un... Ai spus Timișoara. Sighișoara. Te rog frumos, la sfârșit, ne uităm, tac, și Sighișoara. Da. Am și o prietenă mea acolo pe care îi salut. Mâine pentru toți prietenii lui? Se știe! Mâine mă duc la Sighișoara, deci mâine ne revedem la Sighișoara. De ce ai ales Sighișoara? Doar pentru chestia de încredere? Nu cred că asta a fost singurul motiv. Primul lucru, da. Acesta a fost. Până anul trecut am avut și antrenorul cu care am crescut. Și pentru mine și văzând că succesul meu crește și că sunt, sunt pe linia cea bună, ca să zic așa, am acceptat să nu tind spre a mă duce, hai să cunosc lucrurile care mi s-au oferit, deși aș fi vrut oricând să încerc ceva nou. Chiar am avut din America oferte, din Italia. De fapt, am avut de peste tot. Adică dacă tu ești cunoscut prin ceea ce faci și lumea vede că în spatele tău nu ai susținere, oricine ar vrea să te descopere, să vadă cum ai putut să faci asta fără să ai susținere. Revin acum la momentul ce s-a întâmplat. Eu am câștigat finala și am demonstrat o lume întreagă că sunt cea mai bună. Practic, eu acum, de fapt, sunt pe locul 3 în clasamentul general. De ce? Pentru că n-am avut posibilități să particip la toate celelalte etape. Da. Adică, eu tot ce am câștigat, am investit. Și eu. Jur. Și eu. Și am făcut... Asta e viața grea a campionilor. Asta e viața de artiști. Corect. Te cași și te ridici. Corect. Cazi cu C și te ridici. Da, exact. Da, exact. Și n-am putut participa și poate mi-ar fi dus alt loc. Te-ai uitat la televizor în momentul ăla, ai căutat pe net, în momentul în care ai văzut că e competiția la care nu ai participat? Sau nu? Sau n-ai putut? Nu. Tot timpul mă uit.
tot timpul mă uit pentru că fiecare cursă are ceva aparte. Îmi doream din anii trecuți să ajung și doar mă uitam. Și, sincer, da, a fost foarte greu pentru mine să știu că mă duc lângă astfel de persoane, să mă duc de la egal cu ele. Deci este ceva în interior acolo care se zbate, vrei să încerci, dar știi că, păi, e dureros. Nu, răspund sincer, e dureros pentru că efectiv știam că eu ajung acolo. Te-ai întrebat vreodată de ce nu noi sponsori? Nu înțeleg, nu. Da, m-am întrebat, de ce nu vor ca să mă cunoască, să zicem, să cunoască omul fără a fi interese și de ce nu vrea ca să împărtășim împreună succesul meu, care, cu siguranță, dacă ar fi fost sprijinită, de ambele părți, cred că ar fi fost ajutor. O și o relație de win-win. Da. Pentru că dacă eu pot să excelez, de ce nu putem să excelăm împreună? Corect. Și da, și pentru mine a fost... Și eu chiar mă întreb să uite dacă sunt oameni care au mai trecut prin ceea ce am... De fapt, nu, sunt 100% că sunt sportivi care trec prin ce trec eu și nu sunt susținut, dar sunt oameni care... Dar la nivelul tău? Nu, da. Nu, asta da, e. Așa e, da. Doar că, da, ca să ajungi aici, eu am trecut prin foarte multe etape și n-aș vrea să bat atât de mult câmpii spre etapele astea, pentru că poate chiar sunt persoane care au un talent maxim. Bine, hai că faci și mie. Te rog frumos, și papă. Sunt persoane care chiar au talent, ca și mine. Nu a trecut 5 secunde, regula de 5 secunde, gata, am plecat. Sunt rapidă, nu? Ca trenul românesc. Nu-s ca trenul românesc, nu, hai să, nu, mai bine alerg pe lângă. Cu siguranță. Sunt copii care vor să facă sport și n-aș vrea ca să evidențiez lucrurile. Nu, dar trebuie spus adevărul până la urmă, pentru că tu vii aici, ești foarte zâmbitoare, ai un vibe foarte bun, vorbești așa de frumos de sport, toți copiii o să zică, bun, să nu înțeleagă cineva că eu nu vreau în acest moment copiii să facă sport, să se facă sport, pentru că și eu am făcut sport la viața mea. Alt sport, nu am alergat. Și fuga de acasă e un sport. Nici n-am fugit de acasă, adică am fugit toată de acasă, m-am dus până la gară, mi s-a făcut foame și m-am întors. Până la foame. Nu discutăm. Până la foame, mi-e foame, mă duc la mama cea mai bună mâncare. Dar trebuie să explicăm. Bun, mai avem unul care a fost campion, mai ține cum îl cheamă, la sărituri și sărea pe saltele, pentru că nu aveam bazine. Adică suntem o țară, pe cuvântul meu, avem campion cine... Nu, David Popovici, care scrie și el istorie. Nu, David Popovici mi se pare că a fost unul dintre cei mai mari ambasadori ai României și a făcut performanță neavând unde să se antreneze. Da. Adică, bun, păi tu ca și țară ia-l, frate, și fă-i statuie fiecare oraș. Ia-o pe Mădălina. Avem în județul Mureș, prefectură, Consiliul Județean, Primăria Sighișoara. Ia, frate, exemplu, ia-o și du-o peste tot. De ce reuși să facă fata asta fără ajutor? Pentru că despre asta e vorba. Înțelegi? N-ai avut susținere. Tu din banii tăi ți-ai plătit tot. Ce am pățit recent. Noi în România, cel mai mare munte, 2500, da? Eu am avut cursă în care am început de la 2000 de metri și am ajuns la 4300. Unde? Nu România. Că mă gândeam că ai trecut peste munte. Te-ai tot dus. Să mă duci. Unde? Da, am putut să cuceresc. Moldoveanu, unde-s moldovenii mei? Da, cam așa a fost. Și m-am dus și eu mi-am luat șoc direct. De ce? Eu n-am ajuns nici măcar la 3000. Sau de fapt, n-am avut unde să mă antrenez. Pentru că să mergi în afară implică foarte multe costuri. Deci vă rog frumos să măriți munții până la 4000 ordini, ca să avem unde să antrenăm. Te rog frumos să te faci mai mare, să fii un om adevărat. Se știe. Da, exact. Și n-am avut condițiile și m-am dus. De fapt, eu m-am dus tot timpul
fixat acolo, eu sunt cea mai bună, eu să fiu cea mai bună, cu o mentalitate pozitivă. Uite, că ziceai de mute și asta, trebuie să menționăm pe prietenii de la Birendra, aduc nepalezi la muncă, e o agenție foarte faină, o să mă duc în Nepal cu ei, acolo, vii și tu Nepal, că acolo până la 9000 de metri, atâta fugi până te saturi. Deci nu... Chiar aș vrea, sincer, să văd. Dacă vrei, îți aduc un nepalez care să vă cu tine. Fugiți amândoi. Riciul meu, la acel filmuleț în care, efectiv, da, poate a avut și impact emoțional, am avut rici mai mare decât Nadal în acel moment. Decât? Nadal. Deci el a avut 260.000 de vizualizări și eu am avut peste 300.000 de vizualizări. Bravo. Cu Italia te referi? Da, cu Italia. Momentul în care eu am terminat și asta am simțit să fac, adică n-am făcut că să-mi presionez, să adun nu știu, ceva pentru cineva să emoționez sau ceva. Pur și simplu așa m-au lăsat picioarele și am căzut la pământ că asta a fost momentul și așa am să fac. Da. Vezi, și Băsescu plânse de două ori a ajuns președinte, că pe la emoția ne face... Da. Președinte, imediat, a doua coaie cu... Să mai plâng o dată și devin președinte? Nici nu mai trebuie să mai plângi, numai să candidezi acolo. Pe cât? Vrei să faci politică? Nu. Fugi de politică? Da. Fugi. Da. Dar fugi tare de politică. Sau te prinde politica prin... Nu că fugi și nu vreau da, să... Nu, eu cred... E domeniul meu. Am înțeles. Asta cum e domeniul meu. Boss, ascultă-mă, nu. Noi avem nevoie de oameni care știu ce înseamnă pe domeniu. Mă lasă religia. Ești hindu? Nu. Toate religiile. Nu, cred că noi de asta o ducem rău, pentru că sunt oameni care nu înțeleg despre ce e vorba. Deci degeaba pui la sport un asistent medical și la sănătate un sportiv, înțelegi? Exact, pentru că nu n-ai nicio treabă. Pune, frate, oameni care știu ce înseamnă greutatea din sport. Care înțeleg și știu unde trebuie să pună punct și unde trebuie să pună virgulă. Corect, despre asta avem nevoie. Da. După acest impresionant maraton din Italia, în care ai fost super mediatizată și devenit, în sfârșit... ai devenit virală, să spun așa. Exact. Ceea ce nu mi se pare normal. Da. Pentru că asta trebuia să se întâmple de acum câțiva ani de zile. Poate aș fost numărul 1 de acum mulți ani de zile, dacă cineva credea în visele. Bun, după ce... uite, eu cred în visele tale. Și chiar cred. Și de asta te-am rugat să vii, pentru că tu ești un exemplu pentru foarte mulți. Și pentru mine ești un exemplu, să știi. Mă bucur să arăt. Și mai mult timp de acum încolo. Doamne ajută. Și cel mai important e că în sport, ca să poți să câștigi, prima dată trebuie să înveți să pierzi. Da. Nu poți să fii învingător. Da. Tu ai ajuns campion datorită faptului că ai știut să pierzi. Și la câte momente am fost pusă la încercare. Cel mai greu moment al meu a fost în 2018, în care eram pe stadion. Bine, durerile noi le avem, dar până nu cădem la pământ... Ce dureri? Dureri de tot corpul. Adică, dacă e... Febra musculară, te referi sau? Musculară. De la tendoane, rupte, articulații, uzură, tot se adună. Eu să direct la subiect să Și nu poți da kilometri înapoi, ca la mașină. Mai fac și eu mișto, îmi pui și mie o șurub aici, îmi dai și mie cu ulei pe dincolo, ca să revin. Nu, a fost momentul în care după lungi tratamente nu s-a putut, eram pe stadion, făceam antrenamentul și am căzut la pământ. Și efectiv a fost momentul ăla ce fac. Deci, mi s-a rupt tendonul ahilian, în care efectiv, eu dădeam comandă la picior, hai să cac, nu puteam să fac asta. Efectiv, rămâi handicapat. Cam așa ceva, de un picior. Ulterior, am reînceput să merg cu cârje și urma operația. Accidentările în viața unui sportiv este... Nu am un cuvânt să spun. Deci ce înseamnă o accidentare? Fie ea și mai minoră. Dar când te scoate deja din ring, să zicem, și stai pe bancă, este dezastru. Deci nu mai vezi lumina de la capătul tunelului. La ce te gândești când fugi? Știu că te-am mai întrebat, nu mi-ai... La ce mă gândesc? Pe bune, ai gânduri, nu știu, stai că mă gândesc că n-am plătit întreținerea. Cu cine o să votezi la anul? Așa, mă duc cu cine o să votezi la anul? Asta nu cred că te întreb. Când mă duc la pescuit cu tata? Da.
Doamne ajută. Place. Place la pescuit? Da. Grătarul sau pescuitul? Nu, pescuitul în sine. Da? Pentru mine e o relaxare. Sunt convins. Dar fugi în jurul lacului să găsești peștele sau... Nu. Îl fac ca să se uite pe mine să-l amință și când o să arunc o dată o să vină peștele ce l-a urcat de aur și l-am prins și l-am pescuit. Da. Nu. Dar... Mi-au să aminte de un banc. Da, ascult. Și că la un moment dat era un tip la pescuit care dădea undița cu viermișorul, scotea peștele, dădea undița, erau vreo 40 de pescari acolo pe marginea lacului, era singurul care prindea. La un moment dat era de să mai bage viermele în cărlig, dădea cu cărligul, scotea peștele, dădea cu cărligul. La un moment dat strâns de el 20 și zis, boss, nu se poate așa ceva, ești nebun. Și noi suntem aici de 7 ore, n-am prins un pește, tu... Ce s-a întâmplat? Știi cum e românul, că îi place să plângă, știi? Da. Am prins peștișorul de aur și... Și nu. Bun, și... Au zis să-mi pun 3 dorințe. Așa, bun, și... Care? Păi prima a fost cu momeală, fără momeală, când au ajuns cărligul în apă să prind. Fai, super! Ce... Și a doua care a fost? Să am foarte mulți bani. Și ai bani. Toți banii din lume. Toți banii. Bun, și a treia dorință, ce de fiecare dată să am și orgasm, odată cu soția mea. Păi, domnule, și asta e minunat. Ce, da, acum pe baltă am avut 3. Deci, omul era... Nu, le-a certat totuși. Asta era cu știi bancuri? Știu, doar că... Lăsăm bancurile la o parte, mie îmi plac mai mult jocurile. Tot ce joc și de competitivitate am învățat. Bine, unele, hai că poate fiecare învață tot. Care e jocul tău preferat? Îmi place să mă joc, nu doar unul, îmi place să mă joc table, Și mie. remi. Da. Uite, trebuia să aduc și ne jucăm, dar mai mă chem pe video. De fapt, nu, o să vin pe video Așa, pentru că nu, mă trebuie să mențin, o să te fiu chem, cea aici. mai bună mereu și o să Clar. vin cine Dar și dacă, știu ascultă-mă. Deci ideea e că nu trebuie să prezentăm neapărat pe cei mai buni. Trebuie să prezentăm pe cei care fac. Da. Înțelegi? Așa e. Eu mă bucur că ai acceptat să vii, Tutoarea Dita mai capioană, să vină aici la mine în studio. Pentru mine e o bucurie, dar crede-mă că și dacă nu era să fii Dita mai campioană, tot veneai. Da, cu siguranță. Deci asta e chestia. Trebuie să prezentăm pe cei care fac. Mie îmi place, pentru că lumea știe, la invitații de Obrateri vin numai oameni foarte, Faini. foarte faini. Fain cu fumare. Corect. Table, șah, Table, remi. remi, scuze. Am învățat și poker și știu toate jocurile ce se jucau. Joci pe bani poker sau Orice. orice pe Banii care mai rămân mărunțiși după ce investesc, te vin și eu pe... Nu, eu mă gândeam că joci poker pe bani, câștigi la poker, faci bani și te duci la competiții. Aș vrea. Ar fi... Nu sunt. Jocurile care se făceau la blog, de exemplu, eu când am acasă, eu n-am avut prietene. Pentru că viața mea fiind o plecată acasă în Sighișoara, că sunt, n-am prietene. Ai prieteni. Da, aveam prieteni, oameni în vârstă de la bloc, unde tata sau ani se adunau și jucau tot felul de jocuri, de cărți. Acele le-am învățat. Și după aceea am plăcut și cele care... Mie îmi plăcea să mă joc elastic când eram mic. Da, elastic. Știi de ce? Pentru că tot timpul și stătea cu elasticul și creșteau țesucile la fete, înțelegi? Și mă uitam la tic, ca la un moment dat mi-a dat febră musculară la noi, știi? Cu ceafă. Unde ai făcut unde ai fost asta? A fost să mă exersezi ceafa. Ce să fac? Fiecare cu slăbiciul de noastră. Da, exact. E ca și la mine uneori când zic, ok, folosim unele chestii de corp, păi dacă mă dau mai mult cu cremă o să-mi treacă cu totul. Că nu mai folosesc. Adevărat că dacă mă jucam elastic cu tine, te întreba dacă ești cu fața sau cu spatele. Exact, e bună asta. Și niciodată nu o să greșesc când o să vreau să-mi iau o bluză că e cu fața, că e cu spatele. Unde nu mă ajută. Hai să fiu modestă fața, totuși, ca se vede. Dar nu o să fie nicio diferență. Da, uite că ai primit mai pachetul de la Ina M Cosmetics, pentru că campionii la campion vin. Vezi, deci domnul... Am văzut produse cu aur la oameni care au... Eu n-am primit cu aur. Se strălucesc mereu. Aur. Băi, tu ești strălucitoare prin ceea ce faci. Da.
Pentru că tu ești aceeași. Și o să rămân aceeași. Asta e cel mai important. Să nu uiți de unde ai plecat. Niciodată nu o să uit. Dacă uitam, cu siguranță încercam să merg să bat câmpii și să fac povești nemuritoare în care cu siguranță eram până acum cunoscută. Apăream la cancană sportiva care o foarte ușor, doar ca să le intru în jocul. Foarte ușor. Adu-ți aminte, a fost un scandal în gimnastică acum ceva ani prin care s-a pozat nud, nu știu câte, și au ajuns să fie mult mai cunoscute pentru ceea ce au făcut atunci decât pentru... la emisiuni pentru simplu fapt că n-am vrut să intru în jocuri de astea să apar cu ceva care nu mă reprezenta. Nu, dar până la urmă, vezi, televiziunea s-a transformat în ceva în care, într-un cancan de ieftin, de fapt. Adică noi vindem țâțe și cur, noi vindem prostie, noi... Știi că la un moment dat zicea cineva, păi... De ce nu avem modele? Păi nu, că avem modele, dar uite, eu vreau să aduc modele și aduc modele, înțelegi? Pentru că... Și la mine oamenii dau bani când vin, înțelegi? Adică, nu știu cum să spun, pentru mine e o bucurie că vine fiecare invitat în parte și discutăm. Că la un moment dat zice cineva, bine, dacă asta e de la televizor, nu, s-a făcut un sondaj, ți-a dat și cultură, nu te-ai uitat, ți-a dat și aia, nu s-a uitat, ți-a dat prostie, te-ai uitat. Păi normal, îți dau prostie. Pentru că și ei fac reclame pe bani, pe mulți bani. Pentru că așa e. Haideți să dăm cezarului ceea cezarului, înțelegi? Haideți să ducem campionul acolo sus, unde e locul lui. Și haideți să-l prezentăm așa cum este el. Tu nu ai nevoie să faci cancanuri. Tu ai nevoie să spui numele. Atât. Așa ar trebui. Înțelegi? Pentru că tu faci cinste României. Așa ar trebui. Dar se cere altceva. Nu, cred că... Asta se vrea. Nu știu, pe mine mă bucură faptul că ai venit și că te putem prezenta așa cum ești tu, știi, și poți să stai pe loc o oră, cred că... Am acceptat fără să mă... Și atent că și piciorul stau cu... Nu. Da, pe bine, acum știi cum e, apoi aștept. Hai, nu dăm niște turevii aici. Hai, nu știu, că n-aș fi în stare să stau aici în timp ce vorbi și eu să dau... Păi da, mă gândeam că așa o să... De asta ți-am spus că eu acum am liber și efectiv nu știu ce să fac cu timpul meu liber. Pentru că asta suntem, cred că noi în general sportivi, când avem extra antrenament, extra competiție, activități, nu știm cum să le gestionăm. Efectiv, chiar și sunt prea multe, bănuiesc, într-o zi. Cât antrenament faceți într-o zi? De 2 ori pe zi mă antrenez. Uneori joia sau miercurea fac câte un antrenament, deci ori fac joi, ori fac miercurea, depinde de perioada în care sunt, și duminica, dar în rest 2 antrenamente, dar hai să-ți spun... Două pe zi? Da, 2 pe zi. Deci și joia și duminica? Deci fac câte unul, dacă ar fi. Joi, miercuri, de fapt, miercuri și duminica aș face doar un antrenament, să mai am și eu liber. Dar sunt care fac zi de zi și doar duminica, doar un antrenament și după masa pauza. Și tu iei 2 pauze. Dar poți să... Și ești pe campioana și ea care te ia o pauză, uite că... Da. Bravo. Pot să zic că fac, uite... Câte ore? Nu e ore, e vorba de kilometri, doar ce am fost întrebată... Ești ca la consum. La consum, efectiv, da. Cât consum pe zi? Consum undeva peste 20 de kilometri, 25, 30 de kilometri, ajung la 500, 600, 700 de kilometri pe lună. Trebuie să mă duc să-mi fac revizia, să vedem. Tu trebuie să schimbi lumii, dacă stau să mă gândesc cu siguranță. În conjurul lumii am făcut cu siguranță o dată, poate o dată și jumate. Dacă câți kilometri am? Planetar! Și uite-vă ce bine arată și nici cosmetizată deloc și nici tunată. Nu, că nu-ți dai seama unde mă uit eu. Nu dau cu cremă ca să treacă. Nu stau mult la soare ca să nu se prăjească. Și uite cât de bine arată și nu-i tunată deloc și are kilometri reali. Da. Câte milioane de kilometri? Sunt mulți kilometri. Te-ai gândit vreodată să renunți? Nu. Sincer? Nu. Niciodată? Nu, niciodată, pentru că și după operație, cum a fost și mi-a fost foarte greu să-mi revin și m-am operat și am avut multe momente care am zis că mă las. După ce m-am operat și chiar aici în Târgu Mureș m-am operat. Deci sunt cei mai buni medici. Și dacă zicem de medici, Doamne, câți prieteni am eu medici. Nu, chiar pot să spun. Dar lasă-mă să le zic. Aurel Mașca de la Este Dental Clinic, cea mai mare clinică stomatologică din Târgu Mureș. Derma Concept. Deja am probleme. Aurel, cât ți-ai marcat?
acolo faci treabă. Glumesc. Visualmed, Dermaconcept. Avem dr. Marina Costea pentru recuperare medicală, uite, cu care putem să vorbim și că vorbeam de mașini și de kilometri, super driver. Și ăsta are mașini cât cuprinde pentru cei tineri care vor să facă școală șofer și conducere defensivă. Da. Te-ai operat la Târgu Mureș. Da, m-am operat la Târgu Mureș. La stat sau la privat? La privat a trebuit. Deoarece la stat aveam luni de zile de... Și bănuiesc că cineva ți-a suportat costul. Da, Florea Mădălina. Eu. A trebuit să vin la privat, să... Și la stat de ce nu s-a putut? Poftim? La stat de ce nu s-a putut? Trebuia să aștept foarte mult până să mă operez, că nu erau fonduri. Ținea peste 2-3 luni. În 3 luni de zile, deci la mine 2 luni și un pic. Am fost la diferiți medici și trebuia să văd cine mă... Vrei să-mi arăți trandafirul ăsta, dar trebuie să încerc, da? Te rog. Hai să încercăm. Îl iau direct? Papăl. Așa, uite, așa. Papă tot. Fii fetiță cu minte și papă tot. Da. 2 luni de zile am făcut 6 remeneuri, suportate de mine, bineînțeles. Deci 6 remeneuri, cine știe... Hai să ne dăm. Sunt sume, oricum. N-aveam voie să le fac deoarece radiațiile mi-am asumat pentru că intri într-o disperare. Bă, dar te întreb, dar n-ați avut atunci primărie și toate chestiile prin care... Și atunci nimeni... Că sunt unele costuri care nu pot fi suportate. Dar nu de primărie, să dea niște telefoane mâine, până la urmă avem... De la modul cel mai serios. N-avea cartelă bună. Nu erau cartele bune. Stai să mai mănânc ca să mă simt și o bine. Te rog. Așa, să ne batem. Deci nu mi se... Bă, deci... M-am operat. Într-un final, am avut un feeling cu acest doctor, nu știu. Efectiv, am simțit, ok, cred că omul ăsta trebuie să fie. Domnul Rusu Octav, l-am văzut. Să-i dea Dumnezeu sănătate, că e băiat bun. Sincer, chiar să-i dea, pentru că am ajuns la momentul cu el în care eu când am semnat la operație era între 120 de milioane cu șurub și 70 de milioane fără șurub. Și am zis că mă las pe mâinile dumneavoastră deoarece consider că dumneavoastră aveți această specialitate și puteți lua decizia cea mai bună în momentul în care intervine. Ok. Eu m-am trezit, acest doctor, pot să-i mulțumesc pentru că a spus, uite, pe propria mea răspundere mi-asum, ți-am făcut operația fără șurub, deoarece asta consider eu că e mai bine pentru tine și recuperarea ta și mi-asumă asta orice s-ar întâmpla. Vă dați seama că pe moment a fost bă, da, de ce mi-a făcut aia, dacă o să nu dacă, dar pe parcurs, ok, eu vă la lucrurile. Eu zic că dacă doctorul Rusu Octav a zis. Da. Și știe el de ce a zis lucrul ăsta. Da. Cu timpul lucrurile au mers spre direcția bună, am avut parte de cea mai bună recuperare, deoarece am stat la medicul în casă cu care lucrez din 2010. Fiind la Sighișoara? Nu, la București, medicul ce l-am menționat înainte, că este medicul la mai multe ramuri sportive. Și medic sportiv. Medic sportiv, da, domnul doctor Oșan, Vasile. Ne ajută. Exact. Eu îl consider ca și tată, uneori chiar îi spun tati, deoarece am petrecut foarte mult timp la el și mai ales de fiecare dată când am avut probleme, m-am pus în mașină și m-am dus direct la țintă și niciodată nu a încetat să mă ajute, ba chiar și acum înainte de concurs, la 4 dimineața l-am sunat, mi-e rău, mă simt foarte rău, ce să fac, cum să fac, deoarece niște emoții m-au copleșit și ce să... Dar revenind la... Trebuie să mă sun pe mine că ziceam să soartă la de ochi, să strigi niște cărbuni. Nu zici rău, că mai râd cu mami și crede-mă că mai faci așa ceva. Și la mine funcționează. Și la mine. Suntem deci vraci și vrăjitori. Da, magie neagră, cum spun alții. Și bineînțeles că m-am operat, am făcut operația, am făcut recuperarea, dar momentele care au trebuit să mă pun pe picioare au fost ca asta. Dacă te uiți, zici, mamă, ce bine arată, cum îi, ce ușor a fost. Dar, de fapt, procesul de a arăta atât de bine a fost lung. Foarte lung. Vezi, asta e partea neștiută și nevăzută a sportivului, a sportului. Să ajungi să faci performanță, treci prin accidentări. În momentul în care ești accidentat, nimeni nu vine să zică am fost uitată Madalina. Am fost uitată. De pe o zi pe alta n-am mai contat pentru nimeni. Luni de zile n-am mai contat pentru nimeni. Uite, o să spun o întrebare și acum urmează întrebarea gri, ca să nu copiem pe alții. Dacă tu era să ai performanțele în fotbal,
ce le-ai avut acum. Nu, pe bune. Pentru că acolo vorbim de cei mai mulți bani, nu? Adică fotbal și tenis, cred că sunt cei mai mulți bani. Și golf. Și golf. Da, noi. Dar golful e... Sport prezidențial. Deci exact. Nouă ne place de președintele nostru că este campion la golf. Deci asta e... Exact. Te pupă, dobratele. Așa. Zi. Câți bani aveai dacă aveai... Erai dita mai... Messi era copilul pregătit. Nu știu ce să fac cu banii. Pe bune, adică ăștia câștigă undeva la, nu știu, $3.000 pe secundă, de euro pe secundă. Vorbesc la ce mai serios, adică se câștigă bani la Maria ta. Nu pot să-mi imaginez. Da, să spunem cel mai bun fotbalist de la noi din România, nu știu ce sumă are. Hagi, că după Hagi nu știu cine a mai fost bun fotbalist. Ok. Nu mă deranjează dacă spun. Eu am suma mea, contractul, vrei să spun care l-am pe lună? Doamne... 35 de milioane. Deci eu din asta 3 și am trebuit să mă mențin și să... Lei, 35 de milioane noi. Cum se zice? 3500 de lei. Vorbesc serios. Da. 700 de euro. Da. Deci tu dacă stai de vorbă cu unul de prin state, Anglia, Elveția, nu știu ce... Da, logic, râde. Și te întreabă pe oră? Da, eu spun asta și nu mi-e rușine, dar eu sunt mulțumită de fapt și cu asta că m-a ajutat. Chiar sunt mulțumită și da, m-a susținut și la... Dar cu ce te-a ajutat? Stai un pic, că nu pentru înțeleg. că se poate și mai rău. Da, dacă era să își facă CSM... mai bună, dacă era să-și facă CSM un contract de sponsorizare să fie văzut în toată lumea, îl costa 3.500 ori 4.273 de milioane. Dacă era să o luăm, adică hai să o luăm așa. Adică nimeni nu vede partea de vizibilitate. Bă, te-au văzut, cum ai zis tu, CSM Sighișoara s-a văzut peste tot. Sighișoara s-a văzut peste tot. Sighișoara, România s-a văzut peste tot. Cea mai accesată a fost locație, pentru că ei, străinii veneau cu Google Maps și se uitau pe străduțele și arătam unde e Orasa. Și aia ziceam că uite, asta e baza mea. Asta e bază sportivă, da, pentru mine aici e ceva wow, stadionul care e așa cum îi. Și îl apreciez și pe asta. Adică eu apreciez lucrurile care s-au putut face pentru că au făcut parte din succesul meu. Că se poate mai mult, tot timpul există mai mult. Dar da. Bun, întrebare de 100.000 de puncte. Da. Fără interes se susține sportul în România? De către stat vorbesc. Nu. Doar dacă este interes, se susține. Interesul cred că e la mijloc, da. Trebuie să recunosc asta. Când mergi în Italia, spre exemplu, când ai fost în state, acum o lună, cine plătește? Eu. Abia anul ăsta am participat la acest circuit. Va deconta parte din cheltuieli. Cine? Acest circuit, Golden Series. Cum sunt? Circuitul de aur, da. Ăsta fiind cel mai mult, ăsta va deconta. Dar multe am făcut pe bani proprii, pentru că dacă eu am nevoie, îți dau un exemplu, eu sunt la munte, am stat toată perioada asta în care, da, mi-a plătit clubul Sighișoara, am stat vara asta la munte 2 luni de zile, mi-a plătit. Stând la munte, scade hemoglobina, scad unele din necesități. Și medicină. Da, că e foarte importantă. Și eu am nevoie de anumită pastilă. Pentru a nu simți amețel, pentru pastila de-a doua zi, nu? Sau... Da, e foarte greu. Deci chiar nu-i de râs, pentru că uneori mi se face rău și efectiv nu pot să iau orice pastilă. Da, că tu trebuie să te uiți la substanța activă, care îi, dacă e dopaj, nu-i dopaj. Și trebuie să beau ceai ca să-mi ieze întreagă peste 3 zile răceam. Mă doare capul. Vitamina C. Mă doare piciorul, vitamina C. Rogă-te, Sfânta Cruce și atât. Doamne ajută. Ceai de bușețel. Exact, da, pe bune, metode clasice. Îmi pune comprese pe cap, te doare capul. Eu trăiesc ca și cum... Tu ești trecut? Da, din cauza acestor probleme. Doamne ferește. Și cheltuielile pentru simplu fapt că, ok, mă accidentez, trebuie să mă duc acum la doctorul ăla să văd ce am. Nu stai să sun. Ok, puteți să-mi decontați, puteți să-mi dați. Nu. Mulțumesc.
Ți-l dăm și să-l îmbrățișezi. Da. Eu știu că o să fie vizionat și vizualizat și văzut în județul Mureș în special, dar și în toată România, pentru că Mădălina Florea este un nume și lumea e curioasă să te vadă, să te cunoască și chiar ești un fain. Dar sper să aprindă niște beculețe la niște unii care... Tot vin sărbătorile, sper să se aprindă bine. Da, să se aprindă bine beculețele și să rămâne aprinse, pentru că dacă aveți nevoie de vizibilitate, dacă e de mică, așa performanțe mare are. Când am luat parte la circuitul ăsta, au fost în Elveția, în august, la 50-a ediție, la fel ca și la tine. Numai campioni. Da, am condus cam 60% din cursă și nu știau cine sunt. Și mi-au pus prima dată steagul Keniei. Nu cred. Pe bune, am poză și ți arăt. Ce-o zis? Uite o chedeacă cu vitiligo. Da, când eram pe albă. Uite o chedeacă cu vitiligo. Michael! Este, da. După aceea mai căutat și nu găseau și mi-a mai schimbat încă o dată până o găsit și o pus România. Un student din Nigeria ajunge în București și în București, în Cluj, și se plimba cu auto, adică mergea cu autobuzul către facultate și la un moment dat o băbuță de aia simpatică, de aia sardeleangă de la noi se uită și ce? De unde ești? Asta e ce? Nigeria. A, de acui ești. Da, din Nigeria. De acui ești tu din Kenya, știi? Da. Apoi e Florea din Sighișoara. Da. Bă, ce să zic? Cred că asta e cel mai de apreciat. Faptul că nu știau cine ești și le-ai demonstrat tu cine ești. Adică, uite, uite aia pe care voi sus să spuneți că sunt cheneancă, de fapt sunt Mădălina din Sighișoara și sunt mândră. Involuntară pentru prezentare. Mi-au scris numele și greșit, că mi-au scris în loc de Mădălina, Mădănila. Mădănila. Da. Și am zis că ok, o să vă fac. Primul meu instinct a fost ok, o să vă fac eu să-mi învățați numele și uite că am reușit. Bravo. Da. Bravo. Uite, te-a ambiționat. Un lucru mic. Acum știu sigur cum o cheamă. Cu siguranță. cu siguranță. Care a fost cea mai mare nebunie pe care ai făcut-o în viața ta? Păi când eram micuță. Nu, că acum ești mare. Bine, când eram micuță. Așa mă uit la Mădălina dacă se ridică de pe scaun. Stai să-mi pui și ceva scaun sub picioare ca să fiu mare, da. În cantonamente, noi vedeam joaca. Erai la gimnastică atunci sau? Nu. Când la atletism. Când am început, eram deja la lot, de viața mea era mai... La ce? La lotul național. Lot, așa. Da, la lotul național, la Băile Felix, mai exact. Și săream balcoane, da? Na, mergeam dintr-o... Știu, normal e prostez, dar noi săream balcoane și într-o seară am vrut să ajungem la niște colegi și între noi au apărut niște turiști. Auliu. Și noi am sunat din cameră în cameră, eu cu colega mea și am întrebat: bună seara, aveți cumva draperile trase? Și doamna, dar nu, de ce întrebați? Păi vă rugăm, deoarece o să, nu știu, nu mai știu ce am inventat, că o să fie o lumină sau ceva de genul, că noi vreau să ne asigurăm că nu ne vede cum sărim balcoanele, ca să mergem la colegi în cameră, pentru că după ora 10, liniște, n-ai voie să te duci, noi eram cu energie, voiam să facem chestii, adrenalină, și asta a fost nebunie, că nu. Noi mai săream balcoane, să ne întâlnim și... Sportiv, care a fost apogeul? Când l-ai atins? Cel mai mare premiu pe care l-ai luat? Financiar? Financiar, da. Acum. Și sper să... Da, este o sumă, dacă spun, nu o să echivaleze la ceea ce înseamnă că sunt cea mai bună din lume. Nu, nici nu vreau să o pronunț. Dar... Uite, te rog să nu spui. Nu. Da, acum și este o sumă din nou modestă, pentru că alți copii, dacă alți copii în care au mașini sau telefoane sau așa, zic, suma asta, dacă vrei să le-o dai lor, pentru, nu știu, asta. Dar pentru mine înseamnă ceva... Telefonul meu costă mai mult decât suma pe care l-au tu, așa zic, din ziua de zi. Da. Da, e o sumă modestă, dar este pentru prima dată când simt că totuși munca mea a fost apreciată. Unde ții cupele și medalele?
Am și acasă, dar le țin la mama mea, care mama nu vrea să ne dea face astea, rămân la mine, vorbește cu ele când eu sunt plecată și le ia și le iubește și face astea singurele mele amintiri și da, am foarte multe, da, de întrebarea câte medalii am, peste 100 am 100%. Deci am o poză în care efectiv am vrut să... Am zis, gata, mă duc și mi le pun pe toate pe mine. Nu, au fost proaste alegeri, că n-aveam cum să le țin pe toate. Mi-am pus câteva pe mână, în zona la gât și am stat... Nu mi-au trebuit 10 secunde și efectiv am rămas așa, încremenită și nu mai puteam să le țin și gata, atât a fost doar pentru acea poză. Da, am foarte multe cupe, dar astea nu țin de foame și nimeni nu, de exemplu, cum spuneam înainte, când am sponsor, că nu mă pot duce la nimeni să-i spun, uite, îmi poți oferi cantonament în Portugalia în perioada iernică, nu mă pot antrena ca aici e frig, plouă, ninge sau habar n-am ce o să fie. Pentru că am făcut 100 de kilometri. Îmi dai de 100 de kilometri cazare în Portugalia sau mă duc la magazin, îmi dai o pâine că eu astăzi am făcut 15 kilometri. Îți dau 5 medalii, îmi dai, nu știu, ceva fructe. Seara cu restul, că se deau gume când eram noi copii, știi, mergeam la magazin cu gume și ți minte că odată m-am dus la magazin cu toate gume și cu m-am dus cu toate gumele și am zis, uite, o pâine. Păi ce asta? Păi ce mi-ai dat cu restul? Da. Și n-a vrut să-mi dea, bineînțeles. Așa e și cu medalele, știi? Da, exact. Cu astea sunt singure că cu siguranță. Cât costă un cantonament în Portugalia? Nu, pe bune. Acum, în momentul de față, că au crescut costurile și asta, uite, îmi doresc, pentru că eu deja absorb momentul ăsta, deja trebuie să mă gândesc să-mi planific viitorul. Și dacă vreau să spun viitorul, pentru că îmi doresc să arăt că nu a fost o întâmplare acest rezultat, și am nevoie de susținere, undeva la între 3 și 4.000, depinde ce condiții vrea să am. 3-4.000 de euro. Euro, da. Da. Asta ar însemna să fie cazare, masă, transport, recuperare. Ce poți să faci pentru acești 3-4.000 de euro? Sensul că mergi la competiție și apare numele acelei firme? O să caute, adică o să fie oriunde mă duc și mediatizat, tot ce e pe social media și postez și deja clar sunt cunoscută în lume și toată lumea poate să acceseze. Deci ofer imagine prin expunerea mea. Unde sunt eu, acolo și... Când mergi și trece linia așa, să apară acolo invitațiul Dobrater, podcast. Yeah! Exact. Ce film frumos, discutăm. Da. Asta se întâmplă, da. Adică tot ce e asociat, dacă eu alerg și pun pe echipament, pe... Să zic că am dat 4.000 de euro, că nu am vrut să alerg eu, să alerge Mădălina în locul meu, că da, exact. e treaba bună. Exact, da. Uite, dau un exemplu la anul primul. Câte cantonamente se beție într-un an? Hai, dacă vorbim despre ce mă așteaptă în viitor... Da, vorbim despre viitor. În viitor. Ar trebui să stau numai în cantonament, pentru că în România nu... România nu poate să-ți ofere nimic acum? Nu că nu poate să-mi ofere, dar pe partea de cantonament să mă antrenez pentru... Cum să spun? Să înțeleagă lumea. Ok, ca să pot să fac urcările și coborârile și corpul meu să se obișnuiască cu diferența de nivel și cu tehnică, ce-i traseu, doar în Munții Bucești m-aș putea duce și în Poiană, dar nu-i altitudinea necesară, că e undeva la 1000, deci asta e nimic. Eu și eu alerg de la 2000 la 3000 altitudine, ceea ce nu pot. Și în Munții Bucești e 2500 sus la Vârfumul, unde e platou și cică-i bază noastră națională, care arată foarte bine. Glumesc, sunt ironică, nu sunt. E doar un hotel și restul pe lângă... Pune camera pe mine, te rog. Arată foarte bine. Deci ce poți să înțelegi din asta? Da, exact. Da, nu, chiar nu sunt. Adică e hotelul care nici mâncarea nu-i de sportiv, că din cartofi pai cu mici nu poți să alergi sau cinceavă. Serios. O ceafă la domnișoară, vă rog. Da, pentru 30 de kilometri, du-te, bagă material. Exact, serios. Tot ceafă mâncăm și astăzi, 2 cefe atunci, ca să fie treaba. Și ca să fiu sigură că mi-e rău și nu se mai întrebească. Câți bani ar trebui ție ca să poți să continui fără să mai ai stresul? Pe bune, anual, hai să o luăm pe o sumă. Păi hai să facem, dacă ar fi acum din mare și mă întreb,
dacă mie mi-ar trebui între 3 și 4, hai să punem minimum 3.000 de euro, da? Ori 12 luni ca să mă duc. 36.000 de euro. Cel puțin ca să am un minim. Pe lângă care ar trebui echipament și vitamine sau tot ce. 50.000 ar ajunge pe an? Ar cam ajunge. 60.000 dacă aveți, hăț, Mădălina Floria, atât. Nu trebuie să faceți mai mult. Google, Mădălina Floria. Enter. 60.000 de euro zic eu că e puțin. Pe cuvântul meu. Cine înțelege... Ia zi timidăm. 30 tu, 30 eu. Facem treaba bună. Da. Eu sunt modestă, care asta mi-ar asigura mie, să zicem, să nu mă mai gândesc, ok, luna viitoare am bani de vitamine sau luna viitoare... Și chiar dacă să dea Dumnezeu să se rezolve și să ajungă la suma cerută, dar pot să vă garantez un lucru, chiar dacă nu se ajunge la suma aia, Mădălina nu se oprește. Și Mădălina merge mai departe pentru că reprezintă în continuare Sighișoara, România, județul Mureș. Și oamenii care cresc și trăiesc alături de mine fiecare zi. Și mulți, sunt mulți, să știi. Da. Pentru că eu fac tot ce fac din pură pasiune, iubesc ceea ce fac și dacă n-aș iubi și n-aș face din pasiune, cu siguranță poate ar fi trebuit să mă las de mult, să încerc orice altceva, dar simt că prin asta trăiesc. Ai avut momente când mai aveai puțin... Eu mi-aduc aminte când vorbesc de alergat de Gabriel Sabo. Eram copil, era a 3-a, 4-a, 5-a, când se apropia linia, Nitro, era prima. Nu știu ce strategie au avut, că de la Bistrița, Ardeleancă, de-a noastră, te fugeam eu. Deci nu mai începea maratonul. Ce te gândești când vezi că mai ai un pic și ajungi? Și nu ești prima. Păi am, cum zic eu, medal chocolate, cum îmi spun și ceilalți. Am în Thailanda, în noiembrie, anul trecut, 2 locuri 4. Am fost la un pic de medalie, deci locul 4 mondial. Mondial. Pun accent, deoarece și acolo, locul 4 mondial, adică nu e ca și cum am dus. Vezi, dacă erai tunată, erai 3. Că bine spui, da. După aceea... Și credești că Halep săraca și-o tăiat din ei. Da. Am 2 locuri 4 și la europene, după cum ți-am menționat înainte. Am 2 locuri 4 și, de fapt, 3 locuri 4 în cupă mondială. Dar, uite, n-am menționat, anul trecut, în iulie, am devenit vicecampionă europeană. Bravo! Tot pe munte, adică tot așa m-am dus la start și hop, că am apărut eu de undeva, în care tot așa am surprins pe toată lumea, deoarece tot așa nu știa cine sunt. Eu a intrat o turistă în circuit. Exact, tot așa au cotat, pentru că eu n-am avut experiență. Nu m-am dus acolo făcând curse în afară spre asemenea profil. Eu alergam pe plat. Până și acum, din cauza că n-am avut condițiile necesare, eu foarte multe antrenamente le-am făcut pe plat. Și m-am dus și am fugit pe munte. Adică noi mâncăm aici și pe aceea mergem să încercăm ceva caviar. Și nu știm cum să-l mâncăm. Exact, așa se întâmplă, că ăsta îl mănânci cu una. Caviarul, ca să simți gursul, trebuie cu ceva. Noi nu știm de leacă. Nu știm. Nouă ne plac mezelurile și brăzeturile, că sunt cele mai bune. Ce să zic? Uite, pare bine că ai venit, în primul rând. Îți mulțumesc, de fapt, pentru că ai venit. Să știi că în momentul în care am spus că o să vină la mine Mădălina Floria, foarte multă lume din Sighișoara m-a sunat și m-a felicitat și mi-a spus că se bucură că am luat decizia asta și am zis, e normal, fiind de la noi și fiind aici, trebuie adusă și promovată, pentru că avem nevoie de tine, mai mult decât ai tu nevoie de noi. Asta e just. Și cred că trebuie să-i dăm cezarului ce al cezarului. Adică și eu mă bucur că eu personal îți mulțumesc pentru ceea ce faci pentru noi. Te urmăresc. Am văzut și eu acel moment. Știi, și pe mine m-a emoționat. Apăreau pe Facebook
Citate. Iarăși vine ziua mea în care îmi scrie toată lumea la mulți ani, multă sănătate, sătulă de asta, cadou când îmi aduceți. Cam așa e și în cazul meu. Da. Ce bine că zis. Ce bine că zis, că iară uitam. Eu. Benedek. Pentru campioni. Abia aștept. Haideți să mai aici așa. Lactate de Ibănești, un munte de gust. Uite ce frumos scrie. Uite, nu se putea mai bine. Un munte de gust. Nu se putea. Păi, dar și a venit pentru cadouri. tenuta romană. Asta n-a sunat bine. Tenuta romană Soliditas Toscana Rosato. Și uite că fac o treabă foarte bună, că e un vin foarte bun. Trebuie savurat alături de o victorie bună, nu? Doamne ajută să fie și cât mai curând, pentru că uite cât am mâncat, că am făcut aici o mute de scobitori. Ce să zic, încă o dată îți mulțumesc că ai venit să împărtășim povestea mea. cu drag și să știi că te mai aștept. Mulțumesc multor spectatori pe care avem astăzi aici și mulțumesc prietenilor și începem Estetic, Dental Clinic, Benedek, Lactate de Ibănești, Tenuta Romana, Birendra, www.birendra.ro, acolo găsim nepalezii, Super Driver, Dr. Marinela Costea, Visual Med, Derma Concept. Sunt oamenii care fac să ducă acest proiect mai departe și sper să pot face și asta pe viitor. o să faci. Uite, îți garantez că o să faci. Ai încredere că oamenii buni se adună lângă oameni buni. Și de asta am vrut să vii aici, pentru că am vrut în primul rând să te prezint oamenilor ce lucruri frumoase faci. Și cred că avem nevoie de oameni ca tine în societate. Ce să zic? Mulțumesc tuturor, încă o dată îți mulțumesc. Și nu uitați că la invitație Dobratel vin cei mai faini oameni. Până data viitoare, toate cele bune, la revedere, Doamne ajută!